Lumea, sunt Android și bine v-am regăsit la un nou video cu Skate. Da, am uitat cum se numea jocul. Deci am uitat cum se numea jocul. Star Skate, așa. Da. Aici e un joc cu un skater și am căzut. Talent. Tadam, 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 tadam. Hai mă. Drift. Mi-a arătat că nu mai am baterii. Mai am 15%. Ghinion. Drift. Mamă, ce bevale. Ura tutorialul ăsta. Cred că e cel mai praf tutorial. Da, ori eu sunt praf de put. Ori nu știu. Checkpoint 1. Yeah. Next. Mamă. Change. Vedem cu 12 bani. Oare ce aș putea lua? Bun, nu fata, oricum. Un Android, ce tare, select. Gata. Direct Android. Perfect. Deci se potrivește perfect cu ce fac. Mă. What the fuck se vede așa? N-am prea înțeleg de ce se vede așa. Crește viteza. Bun. Deci checkpoint 2. Bun, vreau să văd setări. Că se vede chiar nașpa și mă enervează cum face. Bun, facem așa, unde setările, cred că astea. Ce? Astea, așa. Văd 3 de touch. What the fuck? Ce că nu suportă. Da, așa că oricum nu se aude, fiindcă am microfonul pus. Și nu se aude cam nimica. Nu, tot așa se vede. Băi, frate. De ce? Why the fuck? Da, cred că asta e cel mai stupid joc din lume. Pentru cei care se uită, așa, poate este vreun abonat, unul dintre 4, 5, așa, care să-mi scrie în comentarii la video-ul ăsta ce joc ar vrea să vadă pe canal. Da. Și o să încerc să fac cu ăla, dacă se poate. Dar să nu-mi dați ăsta Dead by Daylight, că nu cred că este pe tabletă sau pe Android. Pe târziu. Că ăsta Android-ul. Cum să faci ceva dacă se mișcă camera în ultimul hal, adică what the fuck, man? What the fuck? Da, oricum.
Da, nina, nina. Da, ia uite, n-ating, na. De ce să vezi așa? De ce? Deci, cred că jocul ăsta e făcut nașpa tare. Deci nu l-a făcut, îmi pare rău de viața ta, dar l-ai făcut nașpa. Cu camera. Cade! Mamă, ce cap de hidrant am dat. Îmi sângerează botul. Wow. Nu, nu, nu. Oho, am reușit. Fa. Bă, măcar acum stau frumos să copac la umbră, să mă feot, mă. Da. Deci să-mi scrie în comentariile acestui joc, video, așa, ce joc ar vrea să apară pe canal. Deci nu contează, orice joc. Bine, dar să fie un joc pentru Android. Bă, cum Dumnezeu să facă ceva? Deci, sincer, ce joc? Nașpa, e chestia asta. Cade, curge, dă-te, bă, curge. Este checkpoint 3! Ai, mamă, ce asta. Este, bă. Bun, acum. Deci unde Dumnezeu setările, bă? Setările ca lumea. Ia, free gift, gift. Oh, yeah. Oh, yeah, bige. Play now. Și primim un... Da. Caracter de... Da, ce să mai zic. Da. Ok, hai să vedem. Bun, eu aici nu-l văd pe PewDiePie. Deci, acum, ăsta e cred că e un event, ceva. Spune că e cu cei mai mari YouTuberi din lume. Cei mai buni YouTuberi din lume. Da. Unde-i PewDiePie, bă? Ai, Doamne. Bun, eu pe ăștia nu-i cunosc, chiar dacă nu prea mă uit eu pe YouTube. Poate pe ăsta, negrotelul ăla. Nu-s rasist. Ăla cu cască de miner. Pe ăla mă uitam la videoul lui, dar am uitat cum îl chema. Parcă făcea video cu FNAF și Minecraft, așa și... Oricum. Oh, timp în plus, timp în plus. Oh, yeah. What the fuck? What the fucking shit? Da, cred că video ăsta să-l fac de 5 minute, să moară de jocul ăsta, nu pot să-l joc. Deci așa de enervant jocul, mai degrabă mă apuc și joc un clicker. Că joc jocul ăsta. Hai, Doamne. Da. Deci, cam, din păcate, pentru mine, din fericire, pentru voi poate din păcate, dacă și pe voi vă disperat chestia asta. Da. Deci, din păcate, trebuie să închei acest video. Bun. Ai, bă, să nu zici că s-a blocat tablet. Bă, serios. Bun. Deci, da. Da, din păcate trebuie să mă uit
video ăsta, nu pot. Da, deci cam atât a fost cu videoul ăsta, sper că v-a plăcut, știu că așa se încheie cafeotul, un video. Cu un intro, cu un ad ăsta. Du-te naibii de Kung Fu Panda sau ce Dumnezeu ești. Panda Heroes, mică ta. Da, deci cam atât a fost cu videoul acesta, sper că v-a plăcut jocul, sper să-l jucați, da, sper că naiba. Și da, pa mă!